povestit în poveste. Și a murit de 21 de ani, deci... Și ați făcut 6 copii. Da, 2 ani gemeni. Să vă trăiască și să fie sănătoși. Tot am vorbit mai devreme de topuri și în afară de faptul că s-a schimbat destul de mult clasamentul, vreau să vedem și noi cum a gestionat Teodora invitația de a reveni în Casa Mireasa și despre topuri să vorbim. Dragilor, am aceste plicuri în care ați votat. A fost a 3-a săptămână de vot și e momentul să le deschidem și să adunăm cu ce s-a votat și în ultimele 2 săptămâni și să vedem pe cine ați salvat. Andy îl salvează pe Alexandru. Da, îl salvez pe Alexandru, m-am înțeles foarte bine cu el și aș vrea să se reîntoarcă în casă. Ajungem la Roxana, al cărei vot merge la Iulia. Te rog, Roxana. Cred că toată lumea a observat relația apropiată pe care am avut-o și o am încă cu Iulia. De la început am simțit-o foarte sinceră și că a venit aici să-și găsească pe cineva și îmi doresc să fie aici în casă, să trăiască o poveste de dragoste. Și ajungem la Elena, care se decide să-i dea votul lui Alexandru. Te rog, Elena. Știu că își dorește să se întoarcă și poate este o șansă pentru el să găsească perechea potrivită. Da, v-a mai scris Alexandru? Da, mi s-a scris. Da? Ok. Roberta. Roberta votează Iulia. Da, pe lângă egoismul meu, că o vreau lângă mine aici, cred că și băieții care vor veni s-au înscris cu gândul la ea, părerea mea. Eleonora îi dă votul Iuliei. Te rog. Merită o a doua șansă. Merită o a doua șansă, spune Eleonora. Și uite așa ajungem la Mihaela, care o votează pe Denisa. Te rog, Mihaela. Da. Îmi doresc foarte mult să se întoarcă înapoi și sperăm foarte mult că nu și-a făcut o relație și îmi doresc foarte mult să o facă în casă. Liliana îi dă votul Denisei. Da, știu că oricum noi am întrebat înainte să plece dacă ar fi posibil să se întoarcă, ea a spus că se întoarce, bineînțeles, dacă o să fie posibil și da, normal că îmi doresc să fie aici cu noi. Maria votează Denisa. Da, mi-e dragă și o vreau înapoi în casă. Nu v-ați consultat? Nu. Robert îl votează pe Alexandru. Te rog, Robert. Da, având în vedere că este un om foarte bun, toți băieții ne dorim ca el să fie alături de noi și merită. Cristian îi dă votul lui Alexandru. Te rog, Cristian. Da, având în vedere că este o persoană deosebită, în plus îl vrem aici înapoi și știam cu toții că are deja 6 voturi și ne-am gândit că cu siguranță poate reușim să... Ajungem la Ștefan, care îl votează pe Alexandru. Da, consider că e singurul care are să se întoarcă pentru că are 6 voturi și am zis se oferă această oportunitate de a se întoarce și să-și găsească pe cineva. Înțeleg că oricum l-ai votat în astea 3 săptămâni doar pe Alexandru. Nu, l-am votat de 2 ori pe Alexandru și dată pe Iulia. Florin îl votează pe Alexandru. Da, consider că am votat multe lucruri pozitive de Alexandru și aceasta merită încă o șansă în casă. Și ultimul vot este al lui Teo. Și Teo spune că ar trebui salvat Alexandru. Consider că locul lui e alături de noi, n-am zis și cu Lidia. Voi chiar v-ați vorbit, nu? Ați făcut așa un consiliu. În urma celor 3 săptămâni de vot, clasamentul este astfel. Hai să începem cu locul al 3-lea. Pe locul al 3-lea ar fi Denisa cu 6? Cu 6 voturi. 3 din urmă și 3 pe care le-au obținut astăzi. Pe locul al 2-lea este Alexandru cu 13 voturi.
și cea care are drept